Alicia, felicitări pentru debutul tău la campionatul mondial. Cum e? Este foarte frumos și vă mulțumesc frumos. Momentan este doar începutul, dar simt că vom avea un parcurs foarte, foarte bun aici și oricum mă simt minunată. Provin dintr-o familie de handbaliști, de mari sportivi, mama handbalistă la cel mai înalt nivel. Ai crescut în săli? Cum ai crescut? Da, am crescut de handbal? În sală, am crescut alături de mama când era antrenorul lui Helbert Müller și aveam 4 ani și alergam în sală cu fiica lui. Pot să spun că m-am născut în sala de handbal aproape. Dar da, probabil și chestia asta are de-a face cu faptul că am ajuns aici. Eu nu am să fac handbal de performanță, dar cum să spun, a fost iubirea la primul antrenament. Dar ce ai vrut să faci? Eu am vrut să fiu veterinar. Ok. Dar nu aveam, am făcut 6 sporturi pe lângă, am vrut să fac una de performanță sau atletism, dar am ajuns cumva la handbal. Și cum s-a legat handbalul? În vacanța de iarnă, când m-am dus acasă la bunici. Câți ani aveai? Aveam 9 ani, am apucat destul de târziu față de colegele mele de generație și m-am dus eu pe verișoara mea de la antrenament împreună cu tatăl meu și mi-a plăcut foarte mult cum se antrenează Petre și am zis hai să încerc și eu, de ce nu. A fost o presiune mai mare pe umerii tăi, având în vedere că mama ta a fost Simona Gugârlă și... De la ea și de la ei mei nu a fost niciodată, de la oamenii din jurul meu apropiați nu a fost niciodată, a fost de la oamenii din exterior care... Oamenii care se uită la handbal, poate de la ei a fost o mică presiune, dar în rest n-a fost absolut nimic. Nu știu, de la, mă gândeam la antrenamente sau dacă colegele poate se uitau, a, uite că e fiica Simonei sau... Am avut și norocul să am antrenori care nu au pus cumva în evidență că sunt fiica antrenoarei sau fiica Simonei și cumva n-am avut treabă cu colegele niciodată pe treaba asta. E un vis împlinit pentru tine să joci la mondial? Da, da, este un vis, unul dintre visele mele împlinite, a fost un scop de-al meu pe care l-aveam de când eram mică și următorul este să ajungem și la Olimpiada. Și putem să ajungem la Olimpiada? Sunt sigură că putem să ajungem la Olimpiada. Cum ai luat pulsul competiției? Sunteți de aici de aproape o săptămână, ați avut deja primul meci, ați văzut cum joacă și adversarele, ați văzut ce înseamnă sala de 12.000 de locuri din Herning? Este sală uriașă, este sală minunată. Au fost și suporterii danezi și au umplut sala în timpul meciului nostru cu Chile, ceea ce a fost extraordinar. Și oamenii noștri și românii noștri au venit în sală, ceea ce a fost și mai senzațional. Da, am luat pulsul terenului, am luat pulsul jocului și acum așteptam să vină meciurile din ce în ce mai grele, care chiar contează în momentul ăsta pentru calificările noastre olimpiade. Culoarul e bun? Da, este unul bun, nu este facil, dar este unul bun și eu cred că putem trece cu siguranță până în sfert. Tu ești o jucătoare tânără încă. Care e visul tău în handbal, nu știu, pe termen mai lung? Acum ești deja la campionatul mondial, ai marcat deja la campionatul mondial. Aș putea spune că pe varianta de club să câștig în Champions League. Okay. Cel puțin în Champions League. Și cu naționala să câștig cât de multe medalii pot, pentru că nu știu niciodată care este limita, nici măcar cerul nu este limita în momentul de față, așa că vreau să câștig cât mai multe medalii alături de naționale. Mama ta îți dă sfaturi? Da. În fiecare zi aproape. Înainte de meci doar mă încurajează, îmi dă sfaturi, dar îmi dă sfaturi foarte pozitive și mă susține nostru. Cum trăiește meciurile tale? Sunt curios. Intens. A spus că are mai mari emoții în tribune decât când era în teren. Da, are mari emoții. O vedeam, uneori mai trăgeam cu ochiul și o vedeam, stătea cu mâna la gură și plângea nu din cauza mea, datorită da, că jucam. Da. Și sper că o făceam fericită, era la cred de bucurie și tocmai mi s-a povestit că ieri a urlat la televizor. Bravo, Alice, bravo, mi-a povestit nașii mei care o sunaseră ceva, nu știu, cred că trăiește destul de bine. Îți dai seama, fiica e la campionatul mondial, da, protagonist. Da, cred că este un vis neîmplinit și pentru părinte și pentru un fost sportiv care și are copilul la o competiție majoră. Alice, mulțumesc tare mult pentru interviu și mult.